Ne aflăm în Moldovița, vatră etnografică și atracție turistică din inima Bucovinei. Nu departe de vestita Mocăniță Huțulca se găsește uimitorul muzeu atelier al oului încondeiat. Este muzeul viu al Luciei Condrea, artista cu har divin care a dus la cer meșteșugul decorării oului de Paște. Pornind de la tradiția huțulă, Lucia Condrea a realizat și omologat propria sa artă, Arta Condrea. Prin acest videoclip ne propunem să aflăm bazele acestei lumi complexe create de Lucia Condrea. Alături de o familie engleză, rămânând în prima sală a muzeului, vom primi explicații de la doamna profesor Otilia Manu, fiica Luciei Condrea. Vă spunem bine ați venit la Muzeul Ouălor Lucia Condrea de la Moldovița, muzeu de autor cu exponate originale, realizate de către artista Lucia Condrea, cea pe care o vedeți în film acolo și care vă va prezenta într-un film foarte scurt, de 1 minut și jumătate, tehnica de închistrire a ouălor de Paști la huțuli. Huțulii reprezintă un grup minoritar venit cu peste 300 de ani și care s-a stabilit în munții Bucovinei în câteva localități. La Moldovița, în momentul de față, există cea mai numeroasă comunitate huțulă din țară. Haideți să urmărim acum, pe scurt, tehnica de lucru. Asistăm la o demonstrație de închistritul ouălor la huțuri. Avem nevoie, pentru demonstrație, de chișiță și ceară de albin. Ceara de albin va avea rolul de a proteja culorile care vor veni succesiv pe parcurs. După ce am spălat oul în prealabil, l-am uscat, se duce la treabă. Prima culoare care se ascunde este ca albul ou. După ce am lucrat tot modelul pe ou, se duce la culoarea următoare, galbenul. La fel se lucrează în culoarea galbenă, se protejează, se astupă toate porțiunile din galben, modelul știu dinainte, și voi trece la a treia culoare. Spun a treia culoare pentru că în etnia huțulă s-au practicat doar 4 culori. A treia culoare este culoarea roșie. Se astupă toate porțiunile din culoarea roșie, iar culoarea de fond este culoarea neagră. După ce am terminat de vopsit și multe culoare de fond, dau suță de căldură, se șterge toată ceara, se lătuiește și numai atunci oul are destinație, până în vitrina muzeului sau în altă vitrină. Se lucrează cu ceară topită, fierbinte de albine și se utilizează băile succesive de culoare. Ceara nu face altceva decât să acopere sau să sigileze culoarea respectivă. Se lucrează cu acel instrument rudimentar care se numește chișiță. În vârf există un tub cilindric cu rol de rezervor, doar că prin interiorul lui nu curge cerneală, ci ceară topită. După ce s-a trecut prin toată această succesiune a culorilor, în final ați observat că toată ceara s-a topit la foc și iese practic la iveală modelul gândit înainte ca un negativ. Acest vechi meșteșug este întâlnit în lume sub denumirea de batic tehnic, pentru că este foarte asemănător ca și principiu de realizare cu baticul indonezian, care pentru vopsirea textilelor folosește aceleași idei. Lucia Condrea a învățat acest meșteșug încă din copilărie, ea fiind huțulă din partea ambilor părinți. Pe atunci ouăle acestea decorate se realizau numai înainte de sărbătoarea Paștelui, cu o săptămână sau 2. Vorbim de ouăle fierte în prealabil, pline deci, și care aveau rolul ca în ziua de Paști să fie ciocnite și consumate, mâncate. Era un act ritualic, era un simbol al sacrificiului pe care oamenii îl aduceau în ziua de Paști. Pornind de la acest vechi meșteșug,
Doamna Lucia Condrea a creat de-a lungul anilor art de tehnici originale de lucru care îi aparțin. Este vorba de 14 invenții pe care le-a realizat, le-a și brevetat la OSIN sub denumirea de Arta Condrea și pe care dumneavoastră le veți admira vizitând muzeul nostru. În fiecare vitrină există o etichetă, un cartonaș, pe care puteți dumneavoastră să citiți denumirea tehnicii de lucru din Arta Condrea, precum și anii sau perioada când au fost realizate lucrările respective. Deci, vă reamintesc, este vorba de 14 tehnici originale de lucru, multe dintre ele sau o parte dintre ele, ca idee, au fost preluate cu repeziciune de meșterii populari din țară. Fiecare lucrare este un model unicat, reprezintă o creație inspirată din arta populară. Ea s-a folosit în creațiile ei, în realizarea creațiilor ei, de motive și simboluri întâlnite în artele populare românești sau guțule. În prima galerie pe care ați vizitat-o, ați putut să observați motive din cusăturile românești sau guțule. În principiu este un muzeu de autor pentru că el prezintă munca și creația de o viață a unui singur om, dar la etaj noi mai avem încă două secțiuni distincte. Este vorba despre secțiunea internațională și secțiunea veche a muzeului sau camera guțulă. Acum vă invităm să faceți dumneavoastră din muzeului. Sunt puse pe care... Pe fundalul operelor de artă expuse și pe care le parcurgem în prima sală a muzeului, încercăm cu ajutorul informațiilor deja aflate, cu ajutorul etichetelor și al fotografiilor, să prezentăm succint cele 14 tehnici de lucru în Arta Condrea. 1. Diversificarea cromaticii. Constă în folosirea altor culori decât cele 4 tradiționale huțule. 2. Ceară colorată în relief. 3. Grafică în tehnica baticului, alb-negru. 4. Dantelării. 5. Tehnica lucrărilor de antichitate, adică lucrări ce au patina timpului. 6. Lucrări abstracte, moderne. 7. Vechi cusături huțulești și românești. 8. Cubism 3D, un limbaj străin arte populare, aulelor decorate, dar aplicat cu maestrie și natural de doamna Lucia Condrea, numită de specialiști drept Picasso al României. 9. Motive de pe covoare, scoarțe, lăicere. 10. Motive inspirate din sculptură. 11. Plaseta. 12. Motive de pe ștergare. 13. Zoomorfe. 14. Croșetul. Și pentru că toate acestea trebuiau să poarte un nume, li s-a spus Arta Condrea.